Bună ziua! Astăzi vom face un tort de post vegan mai dietetic, care nu conține făină, nu conține gluten și conține foarte puțin zahăr brun. Am făcut acest tort deoarece luna aceasta canalul meu a ajuns la peste 10.000 de abonați și vreau cu această ocazie să mulțumesc celor care apreciază, care comentează, care distribuie și celor care s-au abonat la acest canal. Ingredientele pentru acest tort le veți găsi ca de obicei în descriere și le voi aminti și în acest video. Într-un bol mai încăpător vom pune 150 de grame de fulgi de ovăz mărunțiți transformați în făină, aproximativ o cană jumătate, o cană de fulgi de ovăz, aproximativ 100 de grame, 2-3 linguri de amidon de tapioca, care este opțional, dar pe care eu l-am pus ca aluatul să nu fie prea sfărmicios, 3-4 linguri de zahăr brun sau un alt îndulcitor, punem după gust, o lingură de praf de copt și un praf de sare. Și amestecăm foarte bine aceste ingrediente uscate. Dacă nu avem praf de copt, putem pune o linguriță cu vârf de bicarbonat. Vom folosi și 3 morcovi. Morcovul trebuie să fie de mărime medie. L-am spălat foarte bine și l-am dat pe răzătoarea cu ochiuri mari. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 2 căni de morcov, dar atenție, nu trebuie să presăm morcovul în cană. Deci când vom măsura cu cana, vom pune morcovul fără să îl presăm. O cană o vom păstra deoparte, așa cum este, și o cană o vom pune într-un blender cu o cană 250 de ml de apă fierbinte. Eu am folosit o apă minerală carbogazoasă, câteva linguri de ulei de măsline presat la rece sau un alt ulei vegetal, punem 2-3 linguri și punem și o aromă la alegere, coajă de lămâie, coajă de portocală, o aromă de vanilie naturală sau orice altceva ne place. Mixăm foarte bine până morcovul este foarte bine mărunțit, până devine foarte fin și apoi vom turna această compoziție peste amestecul de făină din bol. Ce am vrut să amintesc, persoanele cu intoleranță sau alergie la gluten trebuie să caute în magazin produse etichetate ca fiind fără gluten. Pentru că în mod obișnuit glutenul nu este regăsit în fulgi de ovăz, dar se poate contamina pe liniile de procesare sau chiar atunci când este recoltat, deoarece în acele fabrici se pot procesa și cereale care conțin gluten. Vom amesteca foarte bine compoziția cu fulgi de ovăz și apoi vom adăuga aproximativ jumătate de cană de nuci măcinate, cam 100 de grame, și cana de morcov pe care am lăsat-o așa cum este și vom adăuga și puțină zeamă de lămâie pentru a potența gustul. Amestecăm foarte bine această compoziție și apoi vom pregăti o tavă din aceasta cu inel detașabil. O vom pregăti cu hârtie de copt. Dacă nu avem hârtie de copt, ungem cu ulei și tapetăm cu puțină făină de ovăz. Vom pune compoziția în tavă. Tava are diametru de 18 cm. După ce punem compoziția, vom aplatiza ca acest blat să fie egal. Vom preîncălzi cuptorul la 170-180 de grade. Eu am un cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos și vom pune tava în cuptorul preîncălzit pentru aproximativ 40-45 de minute, acum depinde de cuptor. Vom face testul cu scobitoarea. Când vom scoate blatul din cuptor, îl vom lăsa puțin să se răcească în tavă, 10-15 minute, apoi îl vom răsturna pe un grătar sau pe un fund de lemn și îl vom lăsa
să se răcească complet. Nu-l vom tăia cald pentru că se va sfărâma. Îl vom tăia în 3 părți egale. Eu l-am tăiat a doua zi și îl vom umple cu frișcă vegetală. Eu am folosit aproximativ 500 de grame de frișcă vegetală pentru acest tort. Am pus pe primul blat frișcă. Am pus fructe din acestea care sunt în compot sau sunt în cocktail din acela în suc propriu. Nu punem fructe crude pentru că vor fermenta. Mai ales că acest tort nu va fi mâncat atunci, ci poate va fi a doua zi consumat sau a treia zi și fructele vor fermenta și vor produce alcool. Deci dacă punem fructe gătite. Frișca pe care am folosit-o o putem face în casă. O să vă las sus în dreapta și jos în descriere o frișcă vegetală făcută în casă, dar dacă nu doriți să folosiți acea frișcă, puteți cumpăra din comerț, dar aveți grijă să fie o frișcă fără grăsimi hidrogenate. Și dacă nu dorim să cumpărăm frișcă din aceea din comerț, putem folosi o cremă de cocos, cu toate că nu va avea același gust. O cremă de cocos pe care o vom pune la frigider și vom colecta doar partea tare pe care o vom mixa cu un îndulcitor la alegere. Sau putem pur și simplu să decorăm cu orice altceva ne place acest tort sau să folosim chiar și o altă cremă de vanilie sau orice altceva ne place. Nu trebuie să nivelăm foarte frumos acest tort pentru că deasupra putem să punem, așa cum am pus și eu, niște fulgi de migdale sau putem folosi fulgi de cocos. Eu am vrut să fie un tort așa mai deschis la culoare, să fie în ton cu acest sezon de iarnă. Am mai lăsat puțină frișcă și am ornat și deasupra. Dar fiecare poate orna acest tort așa cum îi place, poate să-l facă și cu ciocolată sau din aceea fără zahăr. Eu am mai folosit pentru decorarea acestui tort și niște cireșe din acestea confiate. Dar putem să folosim, dacă nu avem, pătrățele din ciocolată din aceea vegană fără zahăr sau orice dorim. După ce terminăm acest tort de decorat, îl vom pune la frigider pentru câteva ore sau chiar peste noapte și apoi îl vom tăia și putem să îl servim. Este un tort delicios, într-adevăr mai dietetic, nu pot să spun că este la gust ca cel cu făină albă, pentru că aș minți, dar este un tort mai sănătos. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere, o zi bună și sărbători fericite vă doresc alături de cei dragi.